Bună seara, doamnelor, domnilor, bun găsit la ora adevărului. În această seară vă aduc în fața dumneavoastră din nou problemele de la Bărbătești. Asta deoarece am fost personal în această localitate, iar cele spuse în urmă cu câteva săptămâni de invitatul meu de atunci, pentru mine, cel puțin ca jurnalist, s-au confirmat. În Bărbătești sunt foarte multe probleme edilitar-gospodărești, le ridică tocmai cetățenii de acolo din comună. Am discutat și cu primarul acestei localități, cu domnul Adrian Mangu, ne-a răspuns politicos la întrebări, dar șansele ca problemele pe care le-am depistat să le rezolve sunt destul de mici. Vorbim totuși de un primar cu 3 mandate la activ, de la care cetățenii localității au așteptări. Domnul Mangu nu este singurul primar din Gorj de la care cetățenii au așteptări. Chiar dacă sunt la primul, al doilea sau la al treilea mandat, locuitorii își doresc utilități, își doresc condiții la țară ca la oraș. Și este normal să se întâmple așa ceva în 2022. În această seară o să vedeți și o altă situație pe care nu am relatat-o la emisiunea trecută legat de Bărbătești. O situație destul de complicată și social ar putea fi rezolvată foarte rapid, dar primăria stă într-o palmă de asfalt pe care nu vrea sau nu poate sau nu știe cum să o remedieze. Primarul ne-a promis că o va remedia, dar până la promisiuni mai este mult. O să vedeți o situație deosebită pentru că vorbim de persoane cu handicap care locuiesc pe o stradă din Socu, localitate din comuna Bărbătești, care nu pot să se ducă la magazinul din sat, situat la câteva sute de metri de locuința lor, pentru că drumul la un moment dat se întrerupe pe o suprafață de 30 de metri, iar cărucioarele respectivilor se opresc undeva acolo. Pe stradă locuiesc cel puțin 3 persoane cu handicap, au fost 4, dar o persoană a decedat, dar cu toate acestea, primăria din Bărbătești nu a găsit soluții pentru remedierea problemei locale. Discutăm despre acest lucru, dar readucem în discuție și celelalte probleme ridicate aici la ora adevărului. Atunci am avut fotografii, acum avem filmări relevante de la fața locului care confirmă că ceea ce spunem noi aici este adevărat. Adevărul și doar adevărul. Alături de mine se află, ca și data trecută, Vali Peptănatu, este cetățean onest al municipiului Târgu Jiu, dornic totdeauna, chiar dacă deranjează, să spună adevărul și nu numai de aici din oraș, ci din toate localitățile județului Gorj. Bună seara, Vali! Bună seara și vă mulțumesc pentru invitație! Vali, am fost împreună de data asta, pentru că trebuia să te cred de cuvânt, la Bărbătești, în urmă cu doar câteva zile. Am văzut și eu cu ochii mei ceea ce se întâmplă în această localitate. Este adevărat că este o localitate care, cel puțin pe harta mea, nu a fost trecută foarte des, nu este foarte aproape de Târgu Jiu. Acum, cu pandemia, jurnaliștii s-au cam oprit să mai facă teren și atunci lucrurile sunt oarecum scăpate de sub control. Nu discutăm totuși despre o localitate care n-a fost vizitată de 2 ani și discutăm despre o localitate care are același primar de 10 ani, dar lucrurile s-au mișcat destul de încet la capitolul modernizării, utilități și rezolvarea problemelor comunității. Ce te-a determinat pe tine să alegi Bărbătești ca să arăți cetățenilor că ceea ce au ales nu este tocmai potrivit, atâta timp cât un primar cu 2 mandate și acum la început și pe al treilea nu este capabil să rezolve problemele comunității? La număratele drumuri pe care le-am avut la Craiova, la diverse instituții ale statului român sau la aeroportul din localitate, m-a făcut să străbat județul spre municipiul Craiova, fie pe partea cu Rovinariu, fie pe partea cu Cărbuneștiu. Și așa, mi-am făcut o idee să văd așa cam cum se mișcă gospodarii prin zonele respective, datorită faptului că s-am găsit multe persoane care din zonele respective muncesc în străinătate și am zis, bă, ia să vedem noi ce mai ar putea să fie prin zonele ăștia ceva productiv, să la oamenii ăștia să nu mai ajungă să muncească sclavi prin străinătate. Iar în drumurile mele spre Craiova mi-a sărit în ochi terenul de sport care este Vraiște, mi-a sărit în ochi acel mausoleu dedicat eroilor neamului și faptul că v-ați văzut și dumneavoastră placa de la intrare, ea e emblema localității. Dacă acolo este strâmb, toată localitatea înseamnă că e în nepăsare totală, nedezvoltare, e într-un picior. Ar trebui să fi fost marcată
și ca monumente istorice, pentru că există în localitatea Socu, dacă băgăm pe Wikipedia sau pe Google, identificăm că există un sit arheologic de pe vremea geto-dacilor. Eu n-am văzut, sincer, cât am fost la Socu, niciun indicator și nici pe drumul național care merge spre Craiova. Mai mult am văzut indicatoare de întoarse cu botul în sus, în botul în jos, deci că au trecut rușii și au dermat mausoleul de în fața primăriei. Ce mă nemulțumește pe mine, nu numai la domnul primar, mă nemulțumește la mai mulți primari care au adus acest județ la un nivel de trai încât a provocat o depopulare masivă. Dacă ne uităm, începând cu municipiul Târgu Jiu, până la ultima comună din județ, majoritatea tinerilor pleacă. Unii pleacă la studii și preferă să nu se mai întoarcă. Alții pleacă la muncă și majoritatea, când auzi, plecăm în străinătate că aici murim de foame. Și cu ăsta e adevărul. Articolul 47 din Constituție, nivelul de trai, la punctul 1 spune că statul este obligat să asigure cetățeanului român un nivel de trai ridicat și să-i asigure confort, inclusiv protecție socială. Iar ce am observat eu la satul Socu, pe acea perioadă cât am stat acolo și am purtat discuțiile cu acei oropsiți ai sorții, care nici ei nu și-ar fi dorit să-și petreacă restul zilor în căruți, sunt, pe lângă faptul că suferă de acea boală incurabilă și nu se mai pot trata, sunt nevoiți să trăiască cu stresul că mâine, dacă se rupe căruțul, nu are bani să-și mai cumpere alt căruț. Iar distanța care este între acel drum care leagă strada lor cu drumul principal al comunei, mi-arată că e bătaie de joc, nu că nu ar fi posibilități financiare, pentru că acolo putea să care și cu roaba asfalt și îl făceau pe perimetru care este. Sau dacă nu vrei să faci perimetrul la fără, măcar o alee de un metru pătrat, ca acei oameni, 3-4 cât mai sunt și cât le dă Dumnezeu zile, să-și poată duce și ei zilele liniștit, să poată să ajungă la market, că de școală nu mai vorbim, că ați văzut. Școala este în conservare, dar cade gardul. În ce conservare, că zici că s-a bătut rușii cu ucrainienii, nu mai are geamuri, nu mai are nimic ca pe acolo. E un geam, da, două, nu, uși deschise, rupte. Am înțeles că gardul e și la praf, că s-a făcut curat cu câteva zile înainte după scandalul cu emisiunea, dar nu că este ceva normal. A, deci s-a făcut ceva după emisiunea trecută când s-a tăiat iarba, că locul de joacă eram păinjenit, așa spuneau oamenii când am fost acolo. Și am mai observat, suntem în 2022, mergi pe drum, pe latura cealaltă a satului Socu și pe la jumătatea drumului te trezești că s-ar în bolovani. Pentru că probabil e rustic. S-a terminat asfaltul. Probabil e rustic, am văzut niște vile frumoase și ca să obții proiectele la pe fonduri europene, probabil a condiționat ca primarul să nu mai asfalteze zona, să apară ca pe timpul geto-dacilor, că unde se știe că avem site-ul ăla arheologic, dar eu nu l-am putut identifica în zonă. Păcat. Haideți să le explicăm telespectatorilor să înțeleagă niște lucruri și vreau să fac această precizare pentru că inclusiv domnul primar, când m-am dus să iau să discut cu dânsul și așa, încerca să spună că există contracandidați, că există o persoană care îi dorește locul. Domnul primar, domnilor, suntem în 2022, mai sunt 2 ani până la alegerile locale. Un primar care este tras de mână de cineva pentru că nu și-a făcut treaba nu înseamnă că este de acum în campanie electorală. Sau cel puțin mie mi se pare o greșeală să te gândești că cineva este de acum în campanie electorală. Dar eu nu sunt în campanie electorală, Ana Maria, că n-am buletin, n-am Rudens cu Socu, n-am Rudens Petrești. Eu nu sunt în campanie electorală, iar oamenii pe care o să-i vedeți și care îi vedeți acum deja în imagini rulând pe ecran, sunt niște oameni care își doresc o normalitate. Nu-și doresc că mâine să nu mai fie domn primar și să fie un Ionescu, Popescu, cine o fi. Oamenii n-au spus chestiunea asta, ci au spus doar că își doresc ca acei metri sau cel puțin o alee, cum ai spus tu, își doresc un nivel de trai la nivelul anilor în care trăim. Să treacă cu un cărucior. Cât înseamnă, doamnelor și domnilor, un cărucior? O chestiune de o jumătate de metru, da? O jumătate de metru nu este capabilă primăria să tragă o alee pentru că acei oameni, 3 oameni sunt pe strada respectivă cu cărucioare, să treacă cu cărucioarele respective să ajungă la magazin, e chiar atât de mult cer după ce plătești taxe și impozite? Unde s-a mai pomenit în România să nu legi un drum de altul? Deci acolo e dinte, pauză, dinte, lipsă și ce consideră fiecare. Deci nu e normal ceea ce am văzut acolo. Și am mai observat mașini de mare tonaj care circulă în viteză când m-au văzut de la distanță sau au crezut că e RR-ul sau poliția și au încetinit.
Așa este, deci drumurile respectiv, chiar dacă lipsește o bucată din el acolo și mai este o bucată de drum care, în fine, drumul se termină undeva și e bun terminat, este desutilizat de firme de cu mare, care folosesc taxe mașini și de mare impozite. Tonaj. Pe lângă faptul că oamenii aia se năpăstuiesc de soartă că nu au drumul terminat așa și e de râsul curcilor, mai au și dezavantajul că suportă zilnic. Cât am stat noi acolo? 15 minute, 20 de minute, au trecut nu știu câte mașini pe lângă noi. Rabe, pline, încărcate, praf. Mai le fac probleme și locuitorilor de pe această stradă. Casele se mișcă, se dărâmă pur și simplu din cauza trepidaților. Alte, în fine, probleme, asta nu le-a alte văzut probleme care le-am, locală. Le-am identificat și ce au spus oamenii, ai văzut și cu partea cu apa. Cu apa, da, exact. Se erodează mai puțin și lea și biserica, din ce au povestit oamenii. Dar nu e asta problema. Apele române au și ele o conducere. Aici primarul trebuie să se acopere măcar de hârtii, dacă nu vrea să adică să certe cu cei de la Apele Române, să-și intre în atribuții. Ce mă deranjează pe mine este nivelul oamenilor de trai care este garantat de Constituție. Articolul 47 spune clar și iar primarul ar trebui ca să aibă ca drept carte de căpătâi articolul 47, pentru că a fost ales de oameni să le facă viața mai bună, iar după 10 ani de zile eu nu identific ceva ieșit din comun că ar fi fost făcut pe raza comunei Bărbătești. Ți-am zis, când am fost la primărie am văzut mausoleul care este asortat exact cum te îmbraci acasă, mi-au cămașă albă, pantaloni negri. Acolo se asortează fix cu terenul de sport, care este în paragină, a ajuns parcare, iarba, boscheții, garduri rupte, depozit de materiale de construcții și alte chestii. Eu înțeleg cum a zis primarul, că nu are tinerii în comună, se desfășoară activitate sportivă, dar eu zic că sportul pentru toți... Da, dar poți să faci ora acolo. Nu, poți să vină copiii cu părinții, să joace, să facă sportul pentru toți, fiecare să facă ce vrea. Asigură-le un climat, că și la Jupunești, în comuna cealaltă, vecinată, am văzut frumos, tuns, aranjat, vopsit, gardul. Da, acolo este alt primar. Hai că tot este pe o perioadă în care trebuie să ne recenzăm, doamnelor și domnilor, vorbim de recensământul populației. Am și eu un recensământ făcut acolo în comuna Bărbătești. Vreau să vă dau câteva date. Poate așa înțelegeți de ce comuna Bărbătești este nesemnificativă nici pentru autoritățile județene, Este o comună cu bani. Spun că este nesemnificativă pentru că n-am văzut niciodată ca șefii județului să se ducă la Bărbătești și să-l treagă pe domnul primar de mânecă, să-i zică: domnul primar, sunteți tânăr, aveți 3 mandate, mai vreți să conduceți primăria asta, faceți totuși ceva pentru localitate. Comuna Bărbătești este atestată documentar în 1438, deci este o comună cu tradiție, are doar 4 sate, doamnelor și domnilor, deci un gospodar care are grijă de 4 copii. Cel puțin așa ar trebui să se întâmple cu cei care conduc primăria de acolo, de la Bărbătești. Vorbim de satele Bărbătești, Musculești, Petrești și Soc. 4 sate. Vorbim de o suprafață de 35,78 de kilometri pătrați și 1674 de locuitori, cel puțin după acest recensământ care apare pe Wikipedia. Cu siguranță poate este la jumătate din 1600, deci cel puțin 700. Și să vorbim că are monumente istorice. Avem situl arheologic de la Socul care este prezentat. Cum bași pe Google, cum îți apare? Nu, dar mă gândesc așa, ca idee, nu poți să gestionezi o comună cu 35 de kilometri, care se întinde pe 35 de kilometri, cu 4 sate și 1600 de locuitori, înscripte cel puțin, ca să le asiguri toate cele necesare Cartea de vizită a primăriei, ai văzut-o, intrarea în localitate, cum arată? Zici că au trecut rușii și au dat un ropot de mitralieră, cel puțin în, așa părea. În plancarda respectivă, nici măcar emblema statului român nu este pe acea... Și am făcut astăzi o adresă lui Marcel Iacobescu la prefect, fiind reprezentantul Guvernului României în teritoriu, să-mi explice și mie, pentru că normal ar trebui să existe la orice instituție steaguri, drapele și emblema statului român, pentru că suntem în România. A Uniunii Europene există, a României e cu lăsat cu punct liber. Steagurile văd că s-a remediat și le-a pus domnul primar, încerca să mă ducă în eroare că le are de mult, am arătat că nu există găuri și doar sunt suspendate de formă, dar bine că le are și suspendate, nu e problemă. E bine să știe măcar are drapelul României și ale Uniunii Europene, e bine. Credeam că a aderat la
Federația Rusă alături de Lugansk, Donetsk și Crimea, după cum arăta, fără steaguri și fără drapele. Ce mă deranjează pe mine? Nu cu glume, nu cu miștouri, nu am în gând să candidez, nu am în gând să intru în campanie electorală, nu vreau să-i stric imaginea primarului. Mi se pare de vreme, oricum. Vreau doar atâta să-i spun. Domnule Mangu, dumneata ești un primar tânăr. Ai venit acolo pe lipsa de nepăsare a celorlalți candidați care nu e interesat localitatea respectivă să candideze. Ai fost votat, ești legitim, nu-ți contezi legitimitatea. Dar gândește-te pentru tinerii ăia. Ce poți tu să faci ca să-i oprești, să nu mai imigreze spre alte părți? Din ce văd eu și am văzut acum, cât am fost cu Ana Maria la satul Socu, eu nu l-aș locui acolo în condițiile respective. Școala arată interesul dumneavoastră pentru cultură, pentru că o primărie, când gestionează un bun, îl face să nu se deterioreze, să-l protejeze. Dacă mâine crește natalitatea și copiii trebuie să meargă la școală, aia trebuie rasă din temelii și făcută alta. Pentru că a intrat mucegaiul în ea, a intrat apa prin spate, am văzut acoperișul și pereții cum arată, am văzut geamurile sparte. Păi în momentul în care un geam, două, trei sparte, toată ploaia și toată intemperia care este afară, zăpadă, vreme rea, ele aduc și lovesc în pereții interiori, care la rândul lor prin tigrasie, mucegai și alte chestii. Nu mai vorbim de școală, vorbim de respectul față care îl ai pentru comunitate. Dacă aveai minimul respect, te gândeai și la mărții aia care stau în căruțul cu rotile și le spuneai, bă, noi, primăria, suntem de vină că vă răpesc căruțele, măcar vă cumpăr căruțele, dacă la am de gând să fac. Măcar atâta lucru. Măcar sau, dacă nu sau fac. Măcar să trimită asistentul comunitar să-i mai întrebe din de sănătate, că nici măcar asistentul comunitar din câte am înțeles, aveți asistenți comunitari care nu știu câți pacienți sunt în comună. Asta nu e treaba mea, că nu lucrez în medicină, nu... Da, dar oamenii au plătit taxe și impozite și ar trebui să fie vizitați de persoana care ocupă această funcție. Ce pot eu să cer? Să cer o evaluare la Curtea de Conturi a României pe problemele care sunt în comună și o să o fac. Nu o fac în spirit de răzbunare, dar sunt sătul de câte prostii am văzut acolo, inclusiv pe canalizare, că suntem în 2022, ar trebui toată lumea să fie acordată la canalizare, pe banii cum au fost cheltuiți pe cultură, sport, pentru că ați retras echipa de fotbal din campionat, pe motivul care l-a spus dumneavoastră, că nu mai aveți tineri în comună, baza aia sportivă, dacă a fost destinată și este pentru sport, să rămână a sportului, nu parcare și plină de boschet cu garduri rupte, dărăpanate, măcar o pungă de semințe de gazon, să-l arunci pe el, să-l arzi, să-l aranjezi, o cutie albă de vopsea, să vopsezi bările alea care erau ruginite la porți, că e un teren de fotbal, să vadă când trece omul frumos și să întinzi plasa aia, că e agățată decât de un stâlp. Celălalt stâlp, cred că e la fier vechi. Nu pot să-mi dau seama unde este. E păcat. Iar eroii ăia neamului care sunt trecuți pe mausoleu, ăla, sincer să spun, am încercat să-i descifrez, eu nu mai pot să mai descifrez nici măcar 20% din cât sunt trecuți acolo, pentru că s-a șters vopseaua aia neagră care arăta numele respectivilor. Iar o placă este deja pe jos, tunurile sunt ruginite, pline de iarbă, este lângă casa tineretului. Fața către primărie și către geamul primarului. Deci nu e un loc care să zici că primarul nu-l vede. Dar ce să faci? Asta e. Poate domnul primar se gândește la binele comunității, cum a spus. Și binele comunității înseamnă să nu ieși din casă, să te ia pandemia, să te ia COVID-ul, să stai în casă chiar dacă ești cu handicap și să-ți vină delivery, că acum poți să spun de ce să te mai duci tu până la magazin să rupi. Da, nu știu dacă vine delivery până la Bărbătești, că e cam departe. Apropo de situația de acolo de la Bărbătești, noi am văzut-o, deci este palpabilă, nu sunt vorbe, deja dumneavoastră vedeți pe ecran și imaginile cu aceste persoane cu handicap și cu drumul și cu apa care roade din mal și le mănâncă oamenilor terenurile. Și acum agricole, ai 20 de metri, peste un an ai 10 metri și tot așa, nimeni nu face nimic, nimeni nu consolidează malul. Am văzut un sat părăsit, vorbim de o comună cu patru sate, adică satul Socu părea abandonat de autoritatea locală. Drumurile erau neterminate. Ați văzut și o să vedeți, dacă nu pe ecran, imagini cu acea porțiune de drum neterminată și cu cealaltă, că vorbim de o arteră, da, era o arteră undeva în cruce, da, una pe care stăteau persoanele cu handicap și cealaltă ne-am dus și noi până în capăt să vedem, se termină, nu se termină, e făcută, nu e făcută. Nu se termină cu asfalt, se termină cu pietriș. Așa, acolo asta este modelul grav. Autostrada, că noi din 90 o facem autostrăzi și le facem pe petece. Autostrada 1 a ajuns să aibă corespondenți pe la Timișoara, dar încă n-a ajuns nici la Caransebeș.
Da, cam, din păcate. Cam așa am se văzut întâmplă școala acolo. cum arată groaznic, în sensul că chiar dacă este o școală în conservare, adică fără elevi, nu e posibil ca autoritatea locală să o abandoneze în halul ăsta și locul de joacă care se afla în curte la fel, deci un gard rupt, iarba netăiată, geamurile sparte, cum ai spus tu. Școala este situată chiar vis-a-vis de biserica și de cimitirul din localitate. Nu mi-a plăcut să spun drept nici cum arăta acolo în zona primăriei. E adevărat că e o clădire destul de mică și așa, dar totuși eu prima dată, că eu prima dată am crezut că sediu, eu am crezut prima dată că sediul poliției, primăria, după cum arăta... Da, poliția arăta mai bine decât primăria, să arăta știi. Arăta curat, igienic, cu marcaje, cu tot ce trebuie. În partea altă nici nu vedeai. Dacă treci cu viteză, din cauza pomilor, nu vezi că acolo e primăria. Pentru că sunt da, pomii din păcate. În față, nu sunt toaletați. Și dacă întorci capul peste drum, zici că ai ajuns la Lugansk sau la Donetsk sau pe la Bucea, unde tunurile au fost abandonate după război de ruși. Ai văzut și tu cum sunt ruginite, respectul care este. Deci acolo dacă vii cu un lucrător care știe să lucreze în piatră, în gresie, în granit, vine ia măsuri frumos și dai comandă pe primărie și îmbraci acel mausoleu, culoarea și granitul care lipsește și a fost da, eu vă spun să îi spun domnului Mangu să ia exemplu de la primarul de la Scoarța, domnul Stamatoiu, care a moștenit și dumnealui tot așa niște monumente lăsate în paragină. Este tot de la PSD și dânsul, dar să se ducă până la Scoarța și să-l întrebe pe omologul său cum a reușit să pună la punct aceste monumente. Și nu numai că sunt puse la punct, de la fiecare sărbătoare care privește eroii, veteranii, ziua armatei, la aceste monumente se depun coroane de flori, se recită poezii și se spun și cântece patriotice. Adică mi se pare un interes total al autorității față de aceste lucruri. Și nu vorbim de un singur monument în Scoarța. Sunt câteva monumente, cel puțin eu știu vreo trei. Și la Budien și acolo lângă biserică și așa mai departe, sfințite cu mare așa. Asta înseamnă să fii responsabil pe ceea ce faci. Dar vreau să revenim la situația cu familia Bădescu. O să vedeți, pregătesc colegii din regie un material cu niște declarații. În imagine, cu siguranță i-ați văzut pe frații Bădescu, pe mama acestora și câțiva localnici care spun păsurile legat de cele precizate de noi și în emisiunea trecută și acum. Primarul care a fost și celălalt că fac cei care fac drumul, care a făcut drumul comunal. În realitate, nici cei care, niște laterale, cam așa înțeles. Și nici cei care au făcut drumul ăsta, cei de la platformă. Da, s-or fi terminat banii? Nu mai sunt bani de câțiva metri de asfalt? Auziți, banii se termină la anumite momente, știți? Dacă astăzi n-avem chef, se termină astăzi. Cum vi se pare faptul că pe strada aceasta locuiesc mai multe persoane cu handicap, care sunt în căruciori și nu pot trece pe această porțiune? Și nu se face nimic. Știu că este, dar situația e, cum să zic, tot mai așa circulă mașină cu viteză de... E, cea care o văzureți acum? Trece cu viteză. Vine cu viteză de... Păi uitați-vă cum arată asfalt. Și dacă cei cu handicap se nimeri pe trasă, ceva ce trebuie să stau în șanță. Da, se feresc. Să feresc pe ce? Vreți să dea peste ei? Păi, nu, că după... Nu pot spune, trei copii. Dacă i-am spus, domnul, să poate una ca asta, că eu nu am bani, că am umblat cu copilul ăla, am bolnat 3 ani în spital. Și banii care i-am avut, i-am dat la medici. Îți ia ca la piață. Medici. Aveți 2 copii în cărucior cu rotile? Și m-am doi, ăla și cu ăsta și unul mi-a murit. În martie pe 24. Dumneavoastră îi conduceți aici cu căruțul pe porțiunea asta de drum? Da, îi trec așa, că eu trebuie să duc și ei să-și iau un suc și ia la magazin. Și eu îi trec. Și iau, să vin să iau iar înapoi, că căruțurile astea manuale s-au stricat. Și nu zău ăștia la 3-4 ani. Și am zis să mă duc acum să le iau lui și lui ăla, că nu mai merge. Să le conducă, ei au istrofie musculară progresivă și boala asta înaintează în raport cu vârsta. La primărie ați încercat să-i spuneți domnului primar să vină să repare, să modernizeze bucata asta de drum, da, că se strică cărucioarele? Că nu are fonduri, dar domnul care de aici a zis că a dat 1 miliard la primărie să facă, să nu lase porțiunea asta aici. Și
a făcut încolo, a făcut aici, a lăsat-o, a rămas așa. Cât vă costă să reparați cărucioarele dacă se strică? Cât v-ar costa? 3-4 milioane. Așa le iau din... Am zis că nu mai mă duc să le repar, că ăsta l-a reparat de vreo 3 ori. Mă duc să iau la târgul ăsta de mașini să le iau. Am făcut la modifeș unde au dreptul și nu mi-a venit răspunsul. Dacă această porțiune de drum ar fi reparată, câțiva metri de drum, s-ar mai întâmpla să aveți aceste cheltuieli cu cărucioarele? Eu cred că nu, că, cum să vă spun eu, gropile astea, mai ales când îi ploaie, e dezastru. De cât timp sunteți în cărucior cu rotile? De la 16. Deci de destul de mult timp. Da. Această problemă cu drumul este de când? De al treilea mandat. De la început mandatului și ăsta e al treilea. Ați încercat să-i spuneți domnului primar că pentru a ajunge la magazin este greu să treceți cu căruțul? Am vrut să facem noi o alee pe aici să luăm ciment și a zis dânsul că nu are proiect. Că nu poate să ne lasă să facem, că nu are proiect. Deci oamenii dumneavoastră nu puteți să faceți, primarul nu poate să facă și atunci mai bine stați așa de ani de zile cu porțiunea asta nerealizată. Da. De câte ori vi s-a stricat căruciorul? Acesta e al patrulea căruț. Și vă ajută primăria? Vă dă altul? Nu. Primăria nu ne ajută cu nimic. Aveți asistent social? Vă vizitează? Nu. E la primărie, dar nici nu știe câți bolnavi sunt în comuna Bărbătești. Deci au asistentă la primărie la Bărbătești și nu știe câți bolnavi are în comun. Sunteți nemulțumit de primar doar de chestiunea asta, că nu-și trimite asistentul medical, că nu face porțiunea de drum sau sunt și alte nemulțumiri? Și altele, pentru că uitați dumneavoastră cum e pe marginea drumului. Nu se taie iarba, nu se taie nimic. Ați văzut o parte din cele precizate de cei pe care i-am văzut la fața locului. Vorbim despre, mi-am notat aici numele, Bădescu Ștefan a vorbit puțin mai devreme, deci domnul în cărucior cu rotile. Bădescu Elena a fost mama acestuia și un cetățean în primă fază. Noi am mai luat câteva puncte de vedere. O să avem ocazia imediat să-l auzim și pe domnul primar, dar până atunci vreau să te întreb, Vali, cum ți se par cele spuse de acești oameni? Ei sunt în campanie electorală, așa cum crede domnul primar. Acești oameni au un interes să ia scaunul domnului primar. Omul spunea că și-a stricat până acum 4 cărucioare. Mama de 70 și ceva de ani spunea că s-a săturat să bage bani în așa ceva și că se duce la chestiile astea second și încearcă să le mai repare. Că ea își conduce ambii copii până la magazin ca să poată să-și cumpere ceva și ei, vorbim de bărbați în toată puterea, dar care se află în cărucior cu rotile. Și mi-am mai notat eu aici faptul că, deși primăria știe situația, sau cel puțin domnul primar știe, a motivat că nu sunt bani să repare bucata aceea de drum. Eu cred că în 10 ani de zile cât are mandat acolo, dacă vroia, făcea cu bani și de la privat și tot repara pentru cetățenii. A spus Tanti la un moment dat că ăsta care cară nu știu ce a zis că a dat un miliard de la primărie. Automat. Și a lui nu-i convine, pentru că sare de pe asfalt, pe pietroaie, și după aceea iar trece pe asfalt. Îi dărâmă bucșela, îi dărâmă tot pe mașină. Dar nu e treaba mea ce face privatul. Pe mine mă deranjează că un primar care a jurat pe Constituție când a depus jurământul, el a fost numit să apere drepturile, libertățile și dezvoltarea comunei. Nu ai fost numit, domnul Mangu, primar să distrugi o comună, ai fost numit să o ridici. Conform articolului 47, statul român are obligația morală să ne ridice nivelul de trai, să ofere prosperitate, cum spui dumneata, să ofere protecție socială care e zero la acești oameni din contră datorită proastei gestionări pe care o aveți în primărie. Se vede că le atrageți și alte pagube acestor oameni pe lângă suferințele lăsate de Dumnezeu de a rămâne toată viața pe căruciorul cu rotile. Nu doresc la nimeni să cunoască aceste suferințe, să fie imobilizat și să mai stai și cu stresul că ți se ia picioarele, că picioarele lor de fapt sunt cărucioarele. Așa este. Eu zic că dacă ar fi vrut, domnul primar putea rezolva problema și nu se ajungea la această problemă pe care oamenii ei o spun cu durere în suflet. S-a văzut lacrimi în ochii lor,
se vede nepăsarea. Probabil satul acesta a fost un sat care nu l-a agreat de la bun început pe primar. Probabil. Adică crezi tu că este un sat în care votanții nu sunt pro domnul primar? Eu cred că a ieșit cu un număr considerabil de voturi în 2020. Dacă primarul era iubit, oamenii ăștia ar fi încercat să mușamalizeze, să zic că știți că acum o săptămână s-a spart o conductă, am mai făcut ceva. Dar oamenii au spus cu durere în suflet. Și se vede că nu se face, că nu se face. Vrea. Și am mai spus și femeia aia că domnule, l-am votat pe la cu, dar nu o să mai votez pentru că nu se vede nimic. Iar eu ți-am spus, eu am avut prieteni care au muncit cu mine în Scoția, din zona respectivă. Sunt niște oameni foarte harnici în zona, foarte disciplinați, oameni care își văd de treaba lor. Dar pe mine m-a surprins primarul, adică la tine în curte, că de fapt curtea lui e primăria, comuna și intrarea în comună. Ai văzut? Da, de la intrare, pancarta plancarda care era țăndări și nu a dat nimeni semn că vrea să o repare. Deci aia când intri, ai văzut cum se zice, bă, oglinda, cum treci pe lângă o casă, ce gard frumos are, prima dată așa, deci gardul, corect, treci la casă. Corect, corect. Dacă eu intru și văd aia praf, mai merg mai la 100 de metri și văd indicatoarele cu botul în jos către Socu, cu botul în sus către Bărbătești, semnul ăla de arată intrarea în curbă e și ăla arată de zici că te duci la subteran, deci că te duci la mină. Mișcată, deci parcă nimeni nu vede. Îți dă impresia că satul acela este în haos total, cineva și-a câștigat niște mandate prin lipsă de concurență și atunci ce zice, lasă mă să urle că tot eu ești primar, că dacă vrea unul să candideze îi scot vorbe, că a trimis televiziunea, că eu de fapt sunt cu voi, cu comunitatea. Păi ce cam asta am încercat să spună, că noi comunitate face campanie electorală la cineva. Am fost la SOCU, la sesizarea unor persoane cu handicap. Primar. Sunt două persoane cu handicap în familie și am înțeles că mai este un tânăr fără un picior. Oamenii se plâng că folosesc cărucioare cu rotile specifice persoanelor cu handicap și au o problemă de a trece o porțiune de drum. Drumul nu este finalizat pe o porțiune de 30 de metri. Sunt șanse să faceți această porțiune de drum și dacă sunt șanse și să terminați tot ceea ce înseamnă drum în Socu, pentru că la un moment dat artera rutieră se oprește la jumătatea satului. În primul rând, bună ziua și bine ați venit la noi în localitate. Cred că e prima oară când ne vedem la sediul primăriei. Suntem onorați ca de fiecare dată ca dumneavoastră presa să veniți și să zic așa, să ne trageți de urechi, că nu este perfecțiune pe lumea asta și poate dumneavoastră ne și țineți puțin în priză să nu uităm că am venit pe acest post să muncim pentru oameni, să le facem cât mai mult confort. Într-adevăr, știu problema persoanelor cu acele cărucioare. Este adevărat, nu au problemă numai de acum, să zicem, de un an, doi, am avut și frați care tot la fel, este o boală incurabilă care din ce înaintează în vârstă se agravează. De aceea și acum cred că vreo 6 ani am ținut cu tot din adinsul să aducă asfalt la poartă, să facem asfalt la poartă, dar acea porțiune face parte din asfaltarea DC43. Și de aceea n-am asfaltat din DC43 pentru că era din alt contract. Și ca să nu cumva să greșim și să facem dublă finanțare, am lăsat acea porțiune să o asfaltăm în cadrul contractului de asfaltare DC43. Într-adevăr, ne muncim la acest drum încă din 2011. Am avut situații foarte grele. Cred că cea mai grea lucrare din punct de vedere al documentelor de care am făcut au fost făcute chiar și 2 expertize. Societatea care l-a făcut până la acest moment a intrat în insolvență. Anul trecut am reușit, am făcut o expertiză, am scos la licitație rest de executat și are termen până pe 1 iunie sau 1 iulie, dar cred că 1 iunie are termen de finalizare acea lucrare. Deci nu s-a putut în 10 ani, dar se va putea acum? Cu tot respectul și cu cred că cel mai interesat de execuția acelui drum, cred că eu sunt și am fost întotdeauna, dar de fiecare dată s-a ivit câte o sincopă de aceasta și nu l-am putut finaliza, nu din vina noastră, pentru că eu zic că un primar sau un primar trebuie să aducă banii, să facă proiecte, să le dezvolte. Noi am reușit să aducem banii, să avem contract cu Ministerul Dezvoltării pentru acel drum, dar din păcate firmele care au câștigat licitația, pentru că știți foarte bine cum se câștigă licitațiile în România, se scot pe SICAP, e o întreagă concurență acolo. Firmele care au reușit să câștige licitația, din punctul meu de vedere, nu și-au făcut datoria.
Ai auzit, Vali, se lucrează la acest drum din 2011. Ne mai mirăm că sunt atâtea autostrăzi neterminate. Dacă un drum comunal la Bărbătești, în satul Socu, se lucrează din 2011 și nu este gata, nu știu ce așteptări să mai avem de la autorități. Se spune că până pe data de iunie. Sau 1 iunie, a zis, de ziua copilului. Inaugurează... Asta este termenul pentru firma care are un rest de făcut, adică acești 30 de metri de drum. Crezi în minuni? Adică crezi că de 1 iunie ne ducem acolo să tăiem panglica? Ți-am spus, m-am luat niște repere și reperele mele m-am convins. Cum ți-am zis că trebuie să mergem prin toate comunele din județul Gorj. Păi să știi că le luăm pe rând. Și să vedem fiecare... ce a făcut, care deja primar mai vechi, primar mai noi, dacă mai merită votați. Nu, dar scos în evidență și ce e de lăudat și ce este păi de aici, criticat. Aici n-ai ce să-l auzi. Ți-am zis, satul Socu ar fi putut fi pus în evidență că are acel site arheologic unde nu apărea nicăieri, deci noi am văzut după aceea de pe Wikipedia. Dacilor, care puteai să... Pui pentru așa, pentru turiști, nu știu, pentru... e un drum național care trece da, poate pe acolo. Face pe se oprea de... cine, ba, nu știu, pasionat de istorie și se ducea până mai acolo și se oprea la... și la exact la magazin. Terasă, mai consuma un suc, mai întreba domnule unei ăla că nu-l găsesc. Da, din... lângă site-ul ăla arheologic poate se deschidea unul cu un chioșc, cu gogoși. Un primar cu... care îl interesează de comunitate. Eu, de exemplu, dacă aș fi avut pământul agricol acolo și din cauza gilortului azi am... 3 ari sau 4 ari sau cum e și mâine am 2, dădeam primăria în primul rând de judecată. Primarul și primăria trebuia să se ducă peste cei care au fost la Apele Române și au fost de la ei de la partid, când Ion Călinoiu și cu alții au condus PSD-ul Apele Române și putea să vorbească la nivel de partid. Bă, te rog eu frumos, oamenii ăștia au grădina, olea acolo, uite, cimitirul, e biserica. Nu intru eu în atribuții, dar sunt ai mei, ai comunității. Eu sunt vocea, eu sunt portavocea comunității. Haideți să facem ceva, să stopăm, că ne afectează pe toți până la urmă schimbările ăștia de climaterice și schimbările și de vierile apei. Că cu apa nu te poți spune, apa face gaură și prin munte și prin perete. Corect, dar măcar oamenii vedea, a venit primarul, s-a certat cu ăla de la Apele Române, s-a dus, a făcut hârtii, a făcut reclamații, vine ziua pe aici, să uită cât s-a mai erodat, cheamă televiziunile, veniți domnule să vedeți ce se întâmplă, uite, cetățenii mei trăiesc din agricultură, au și ei probleme, au și ei grădini, uite, azi au o suprafață pe care plătesc impozit, mâine au altă suprafață. Nu l-a interesat pe domnul primar, îl interesează prosperitatea, cum a spus dumnealui, dar eu nu o regăsesc prosperitatea asta, că ți-am zis, am văzut foarte mulți din comuna Bărbătești plecați în străinătate la muncă. Iar fața cu primăria, ți-am spus, m-a lăsat mască pentru că eu știam de mausoleu, pentru că tot timpul când se reanoc mausoleu, nu și terenul de sport când treceam pe acolo. Dar acum am văzut... Eu nici primăria n-am văzut-o foarte bine, că era ascunsă după poliție, știi? Eu aveam impresia că căminul la cultural al tineretului e primăria. Acolo am crezut că este primăria, da. Deci căminul cultural este triplu ca și dimensiune decât primăria. Primăria este o clădire pe parter și primăria am crezut că e sediul poliției și invers. Sediul poliției arată mai bine decât primăria, deci ca să vă faceți așa o părere. Am văzut și multe la viața mea și am colindat mult. Nu știu... Să fie așa de nepăsare, să nu te intereseze acel mausoleu, pentru că e totuși la strada principală, dacă era pe după case sau pe în satul Socu, zici, lasă-l, că cine îl vede ăștia din Socu. Nu-mi place mult la lor, nu-l nu, fac. Să și îl repare. Dar e pe artera principală, e pe domeniul public al lui AT Bărbătești. E vorba de un respect față de cetățenii. Iar dacă eu atestată din 1400. Iar dacă eu ca primar nu vreau să mai înscriu echipă de fotbal, să mai plătesc baremuri, să mă mai doară capul, mai urlă unul beat, mai înjură unul, mai trebuie să plătesc amenzi pe la AJF-ul. Nu mai fac echipă, dar aranjez baza sportivă și o pun la dispoziția satelor să facă competiții. Pe bani, poate pe bani, de ce nu? Pe mai premii, un, pe ăla. Mai aduc și, un bani la bugetul și, local. Și impulsionez. Faceți-vă, mă, voi echipe locale. Joacă satul Petrești cu Bărbătești sau satul Petrești cu Socu. Tu, ca primar, ai obligația să ții comunitatea sănătoasă. Cum ții comunitatea sănătoasă dacă următor nu se face sport? Zic iar că trei mandate pentru un primar sunt mai mult decât suficient. La capitolul că, la un moment dat, orice primar, adică ar trebui, băi, la primul mandat nu face ce și-a programat. Dar la al doilea este imposibil să nu-l facă, iar la al treilea finisează. După aceea face altceva, își lasă o echipă și vine cine, alt primar. Cine primar cine pe să viață facă, nu mi se pare cine, normal cine să vrea fie să facă, face în primele două mandate. Păi asta spun. Dânsul zice că a făcut totuși niște lucruri care vrem comunitate. Să primim un salariu bun de la stat.
cu diferite bonusuri și preme și să mai rânjim și să fie acasă și să mai rânjim, și să mai rânjim masa. Cu, să mai rânjim cu o babă, să mai rânjim cu un puști, să-l mai bag în seamă pe unul care nu-l bagă nimeni prin sat în seamă, bă, ce primar băiat avem. Uite ce e cu oamenii, frate. Acum să vă spun, noi despre primar n-am auzit lucruri bune, rele, în sensul că s-ar vorbi urât cetățenilor. Eu nu vorbesc de asta. Deci felul lui de a fi... Lasă-mă să-mi termin fraza, că după aia... Nu, eu vreau să zic doar atât. M-am gândit ce că am început acolo. Nu, nu. Vorbește frumos, e elegant. Aia vreau să spun. Felul lui de a fi îl face să câștige voturi, iar oamenii nu mai văd că monumentul... Aia vreau să zic. Partea lui nativă, de a vorbi frumos, de a respecta, de a și scoate în evidență calitățile vocale, că știe să se exprime într-o orice discuție, l-am citit. Nu este un om care nu știe să vorbească, să ridică la nivelul și la să coboare la nivelul oricărei persoane. Și un lucru bun, e un lucru lăudat, că am întâlnit și alți primari care stau în gură și nu fac nimic. Aici are câștig. Dar pe mine m-ar fi interesat să fie un om rău, să zic, nu de bună ziua, dar să văd pe acolo. Dar să facă treabă. Să facă treabă, pentru că în final bunăstarea și prosperitatea se vede pe fața oamenilor. Iar fața oamenilor o vedeți și dumneavoastră, cetățenii ai Comunei Bărbătești, în cei din comunitatea dumneavoastră. Care i-ați văzut în acele imagini. Deci oamenii sunt nemulțumiți. V-am spus, sunt parte din... Poate la Petrești și la Bărbătești... Interviurile luate. Poate la Petrești și la Bărbătești sunt alte gândiri, alte planuri și lumea acolo trăiește în prosperitate și zice, noi așa vrem să trăim, să trăim bio. Da, totuși, nu și statul să... ăla aparține de comună, adică trebuia să mă duc în fiecare sat poate, să iau puncte de vedere ca să ne facem o părere. Poate cetățenii din respectiva comunitate zice, vă te rog frumos, domnul primar, noi vrem să trăim bio, nu vopsi tunurile și cu alea pentru că poluează vopseaua, se ridică în atmosferă și ne intră aburii ăia de la... Vopsea. De la vopsea pe noi și începem să vedem realitatea. Te rog frumos, las-o așa și trăim în lumea noastră. O comunitate care încearcă să se extindă. Dar la noi vedem că se comprime comunitatea din județul Gorj. În loc să ne extindem, să apară tineri, să ridicăm nivelul de trai, la noi începe destrămări de familii, pleacă cu ani în străinătate, unul în Germania, altul nevastă sa în Spania, copiii crește o mătușe, crește infracționalitatea, crește prostituția peste hotare, crește sărăcia. Nu este ceea ce pentru că te duci în piață și vezi la tarabe cum se cumpără. Vine omul și ce dă și pe două roșii. Păi de ce? Păi nu am bani mai mult de două roșii. Vreau un castravete. Nu o să mai cumpărăm decât două roșii, vă și, spun sigur la prețurile astea. Și asta spun, e păcat. Dacă ai 10 ani de zile, măcar pe ăștia ultimii 2 ani, nu ți-am oferit contracandidat. N-am venit să spun că candidez eu. Nu ți-am ieșit cu un candidat în față să spun, uite asta, face, tu nu faci. Și aștept pe data de 28, cu nerăbdare, am două petiții făcute, să le prezentăm aici cu răspunsurile care le dă domnul primar. Știi că eu l-am invitat personal și pe domnul primar. Păi aici, trebuie să le analizăm, o să-l invit și pe domnul deputat Mihai Weber să vină să vedem ce a prezentat domnul primar, registrul de achiziții, de ce Consiliul Județean nu ia acordă fonduri, că el tot timpul s-a plâns de fonduri emisiunea trecută. Poate are dreptate și autoritățile nu ia acordă fonduri. Vreau să controlez prin Curtea de Conturi a României dacă acele răspunsuri sunt corecte. Asta am aici. Sunt Curtea de Conturi a României. Sunt corecte. O să cerem un punct de vedere și la CNI, că eu am spus că pe sinteze se află decât un obiectiv. Domnul primar a spus că 3-4, dar poate doamna directoră poate n-or fi trimis de la CNI răspunsul. Nu vrea să-i treacă, ca să fie alte comune cu mai multe alea, să-i facă campanie. Acum să spun drept, în comună nu s-au găsit mari nereguli, cel puțin eu n-am văzut mari nereguli, e o pleașcă așa de două pagini pe Curtea de Conturi. E vorba de un control făcut în perioada 27-a-9-a-2021, 29-a-10-a-2021. Bugetul localității, sau cel puțin veniturile localității, sunt de 97,1 mii lei, cum se scrie așa pe chestiile astea de finanțe, iar cheltuielile sunt de 76,8 mii lei, deci ceva bani au mai rămas, chiar și dacă banii, sunt cheltuieli. Banii ăia de ce nu s-au îndreptat să facă măcar terenul de sport, dacă nu vrea să le facă la mărțe? S-au găsit abateri și la primărie, spune aici, abaterile, și la școala gimnazială Ion Popescu, sunt cele două locuri unde s-au găsit probleme. S-au luat măsuri de către autoritatea locală și au primit foarte multe măsuri, număr eu aici, de la Curtea de Conturi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vreo 12-14 măsuri impuse de Curtea de Conturi. Privesc atât școala cât și primăria.
Scrie aici niște nereguli la nivelul ordonatorului terțiar de credite Școala Gimnazială Ion Popescu Bărbătești. Se va monitoriza modul de ducere la îndeplinirea efectuării operațiunii de inventariere. Deci pe inventariere au o problemă. Taxa de salubrizare și constituirea obligațiilor de plată a tuturor contribuabililor pentru serviciile de salubrizare prin debitarea matricolei fiscale, astfel încât să se asigure recuperarea integrală a cheltuielilor cu salubrizarea. Se pare că cheltuielile sunt mai mari decât veniturile. Eu am niște dubii acolo și nu vreau să mi le spun până nu primez răspunsul de la domnul Mangu. Am impresia că nu toată comunitatea e branșată la... Așa am eu impresia. La utilități. Uite aici așa zice. Instituirea taxei de salubrizare și constituirea obligațiilor de plată către toți. Deci și taxa de salubrizare este plătită doar de o parte dintre cetățeni. Și atunci eu, dacă nu sunt branșat, eu la ce să plătesc taxa? De probabil de acolo reiese că nu e. Nu a aplicat toate formele de executare silită prevăzută de codul de procedură fiscală. A fost an electoral. Cum vrei să sterilizezi votanții? Și vrei să-i scoți pe de la 416 pe la muncă să nu te mai voteze? Acum o să iese în comună să spună, vezi că ăsta de la televizor face parte nu știu din ce sistem de informații al statului român, este pus de alt fost cadru militar sau prieten sau cine îi spune dumnealui să mă denigreze pe mine, să-mi ia locul. Sumele nu, primar, de nu ți-a nimeni locul. De 36.000 de lei, deci nu sunt mari. Poți să candidezi ca Ștefan cel Mare, să ai 47 de mandate. Nu mă interesează pe mine câte mandate ai. Important este, ai fost numit să aperi interesele comunității, apără interesele comunității. Pe acte nu vorbesc decât în momentul în care le voi avea. Dacă te mănâncă limba și îmi vei da falsuri, să știi că eu le controlez, nu sunt Gheorghe de pe stradă și mă duce capul să merg să cer expertize pe actele care mi le-ai trimis și unele am simțit nereguli, voi face plângere penală. Am înțeles. Mai avem doar 5 minute din emisiune. Nu a mai fost cazul să-l mai contactăm pe domnul primar, pentru că am avut punctul dânsului de vedere. Eu am vorbit cu el, cum ai vorbit și tu. Deci omul s-a comportat ireproșabil. N-am ce să reproșez ca persoană. Deci nu putem să spunem și că ne-a luat la... Nici ca primar, că dacă comunitatea s-a învățat în sărăcie și în prostie, ce să le fac? La mulți ani cu sănătate, mai dați două mandate, poate vă deșteptați și voi la capunii pe la Bărbătești. Ne-a întâmpinat ok, a fost în regulă, avea și niște documente pe masă, a zis că a avut probleme cu firma care a făcut acel drum, dar totuși nu poți să lași există o problemă națională cu firmele ăștia, că aici are și el. Când e vorba să... Nu poți să lași totuși dar 10 din 2011, ani, deci e prea mult. Dar din 2011 nu te un absent. Rest de drum să nu poți să-l mai faci. Uite, vorba oamenilor, făceau ei o alee, nu știu, găseai o situație de compromis. Pe așa, dacă toți ne lamentăm că nu se poate, că a dat firma faliment, că a intrat în insolvență, pe rămâneau toate lucrările neterminate în tot județul Gorj. Eu nu le-aș face recepția decât la final, când îmi dă toate lucrările. Nu mă apuc eu să fac recepție cum fac prin alte părți. Pe bucăți. Pe bucăți. Nu, frate, mi-ai dat drumul cap-coadă, e de la punctul 0 la punctul X, da, ai făcut, am făcut recepția, la revedere. Mi-ai dat garanție pe lucrare. Așa, până te gândești tu ca să-i faci înțelegere cu el, ăla intră în faliment. Sau cum să-i mută firma după un nume pe altul, o mută pe un amără de la denare nimic la capul lui și judecă-te cu săracii. Nu, aici e cea mai mare greșeală a statului român, că permite la toți trepădușii cu toate firmele să se apuce să facă asfalt. Că cea mai mare șmecherie e pe asfalt. Pe o parte dau și lui dreptate, dar pe o parte l-acuz din 2011 la Târnacop și la Lopată și tot terminai bucata aia de asfalt. Corect, iar, o făceai singur. Iar în 2022 să mergi în satul Socu pe o jumătate de drum și dintr-o dată să sari în boscheț, că e boscheț, bălării stânga-dreapta și pietroaie drumul celălalt. Poate oamenii au zis, nu, de aici încolo nu mai asfaltez, că noi vrem bio. La noi prin fața cășii. Doamne, și atunci încep scuze, domn primar. Mă îndoiesc că oamenii care plătesc taxe și impozite și și-au făcut case frumoase, trebuie să spunem și acest lucru, că sunt și case frumoase în Bărbătești. Oamenii aia nu-și doresc să aibă drum la poartă sau nu-și doresc să aibă utilități, apă, canal, gaze, nu știu. Iar banii care trebuie să ia comunitatea, e o vorbă, de cezarului ce al cezarului. Nu spun ca să iei pielea de pe om, dar dacă faci operațiuni de colectare de debitele, fă-le constant și cursiv, nu doar în anii neelectorali. Deci, ai intrat primar, spui, bă, băieți, am venit aici să facem treabă. Banii ăștia merg la comunitate, tot înspre binele vostru, nu ai să dai 10 lei, vină mă de 2 lei, de 3 lei, sau nu dai luna asta, dai în altă, sau alea, dar hai să încercăm să strângem debitele. Că așa le lăsăm să se adune și e greu să te duci peste un om să spui, bă, știi că ai vreo 30 de milioane de plată pe la fisc, ai pe nu știu câți ani de plată. Ăla n-are de unde să-ți mai dea în condițiile de sărăcie și nivelul de trai care este în România, vorbim la general. Iar cum este comuna Bărbătești, este un caz fericit, că încă e drumul ăla frumos care duce la Craiova, pe acolo. Dar mai e o să identificăm și alte zone unde
sunt primari care îți dă viață sau care sunt noi și au venit, s-au instalat și nu fac nimica. Poate nu s-au trezit, știți cum, cei care vin, mie care au venit acum în toamna lui 2020, poate că mai au o scuză. Mie, chiar dacă e târziu, deja au trecut 2 ani. Mie îmi pasă de județul Gorj. Dar la un primar de 3 mandate, 4 mandate, cum sunt și alții, 2 mandate, deja nu mai este o scuză, înseamnă că există rea voință sau tot felul de afaceri de familie, interese de grup, interese personale. Deci acolo este cu totul și cu totul altceva. Actele contabile nu spun că primarul s-ar deda la astfel de lucruri, adică eu Curtea de Conturi nu spune. Asta. Dar situația din teren ne face să credem că este o problemă de gospodărire acolo în localitate. Eu și nu acuz poate pe puțin nimeni de nepăsare. Până nu văd actele care le-am cerut. În momentul ăla, dacă e bine, zic, da, bravo, domn primar, măcar ești cu gestiunea la zi, bravo, felicitări, n-are nimeni ce să zic, ești un om care măcar ai ținut banul public să nu se ducă în alte surse. În cazul care identific greșeli, plăți făcute anapoda, clientelare sau alea, poți să te superi, poți să-mi faci plângere penală, mă voi prezenta cu el în brață la DNA, direct la București. Da, nu, dar sper din tot sufletul să rămână doar la nivelul ce am identificat acolo. Un teren de sport care poate omului nu-i place fotbalul și ne-a motivat că nu are cu cine să joace fotbal, dar s-a spus... Două porțiuni de drum neterminate... Un site arheologic de pe vremea geto-dacilor care ne-a pus în valoare, o biserică care va pleca, cum a plecat Titanicul într-o noapte și a auzit că a căzut biserica de la socul. Așa e, toți oamenii de pe partea dreapta drumului sunt în aceeași situație. O școală care e lăsată în paragină și... Deși este în conservare și nu știi când poți să o deschizi, probabil nu mai sunt televizor. Au fost să reprofila, uite, la, pe timp de... calamități, ca zis cetățenii, ne-ai, să dărâmă la exact, mor. Ai un incendiu în localitate și n-are om unde se ducă, îl bagi acolo în școală și îi pui două paturi, un pat și o rezolvi. Eu cred că sunt încă primari care nu s-au dezmedicit după pandemie și că încă cred că pot să se închidă în casă, că e pandemia și avem o scuză. Eu zic că un singur mesaj mai transmit și vreau să concluzionez și tu. Domnilor primari, e timpul să vă treziți. Nu vorbim de campanie electorală, că mai este cel puțin un an de zile până începe așa în forță. Cel puțin așa ar trebui să înceapă, să intrați cumva în priză. Dar gândiți-vă că oamenii văd, comentează, sunt nemulțumiți, unde este cazul vă laudă, dar atâta timp cât mai aveți încă timp să le remediați, faceți asta Ana pentru comunitate. Maria, avem un electorat slab și prost, poți să mă înjure toată lumea. În momentul în care se apropie campania electorală, face alaiul ăla PSD-ul, PNL-ul și USR-ul, să sunt câte 100, merg prin sat, mai salută un deputat, mai salută unul ăla. Veni ăla primarul, frate, cu Gheorghe, cu Vasile, văzut și ne respectă, sunt ai noștri, hai cu ei. I-a mai luat încă 4 ani, iar noi mai caută încă 4. Băi, pentru voi să vă intre în cap. Primarul este stăpânul vostru și omul care vă poate oferi prosperitate. Nu cei de la Târgu Jiu, nu cei de la București. Dacă primarul îl interesează să se dezvolte comuna, atrage și investiții și fonduri europene și vă face și un nivel de trai mai bun. Dacă pe primarul nu îl interesează de voi, puteți să defilați cu toți deputații de la Gorj și cu tot Parlamentul României să faceți paradă cum a făcut Putin pe 9 sau pe 10 cât a avut el la Kremlin. Deci, într-o comună, îți dai seama de la intrare. Cum vezi plancarda, așa e și comuna. Hai să zici că poate mai sunt LBD, de le rup, le sparg. Mergi, nu-ți vrei să-ți faci asta. Dar când ajungi în fața primăriei și zici, aici e primăria sau e poliția. Și când întorci capul, zici, auleu, am greșit, mă scoase GPS-ul la Bucea acum. Uite aici tunurile cum arată, s-a abandonate, fugiți că vin rușii. E glumă, e mișto, e un pamflet. Domnule primar, vă doresc sănătate și tot ce-mi doriți dumneavoastră mie, să vă dea dumneavoastră și dumneavoastră. Și încă 3-4 mandate. Pentru că nu sunt eu cel care vă votează, nu spun eu la oameni să vă voteze, să nu vă voteze. Din punctul meu de vedere, nu vă port ură personală, doar eu sunt nemulțumit că trăiesc într-un județ unde lumea nu se dezgheață la minte, s-a învățat să trăiască în sărăcie și zice să poate și mai rău. Vă doresc succes, sănătate și tot ce vă doriți în viață. Eu îmi doresc ca domnul primar să-și îndrepte totuși atenția către familia Bădescu. Vorbim de cei doi frați cu handicap, vorbim de nevoia acestor oameni de a fi vizitați de asistentul comunitar, de a li se repara cărucioarele sau de a li se face chiar o alee pentru ca ei să treacă pe câțiva metri cu acele cărucioare cu rotile, măcar atât lucru.
atâta lucru se poate rezolva, domnul primar, până la 1 iunie, când ne-a promis că va face drumul. Vom vedea, ținem aproape, suntem cu ochii pe ei ca pe butelie și așteptăm din partea dumneavoastră, telespectatorilor, telespectatorii, să ne spuneți în ce localități să ne mai ducem, să mai arătăm lucrurile negative care sunt lucrurile. Exact. Aveți ceva de arătat, arătați-ne, demonstrați-ne, puneți-ne o fotografie, transmiteți-ne un mesaj și noi încercăm să facem tot posibilul să ajungem acolo și dacă este caz de tras de urechi pentru domnul primar, facem și acest lucru pentru că ne dorim să se schimbe lucrurile rele în lucruri bune. Mulțumesc! Și eu vă mulțumesc! Mulțumesc celor care ne-au privit de acasă, seară bună tuturor, la revedere!